Ce filmarea sunt. Am început eu, stai liniștit. Ai început tu? Da. Salut băieți. De când mi-a făcut promovare Radu Q, trebuie să Ești cineva. Ești cineva. Mamă, cum am dat-o în ea, am dat-o cu fundul. Mi-a dat gol. Deci, da. Mamă, iar de la veteran, iar ne dă cu... Hai că eu rămân în spate. N-am boost. Intru eu. Nu știam ce se întâmplase. Ia. Ți-am intrat în spate. Te-am boostat, mă, ai văzut ce înseamnă să ai prieten? Da. Hai, Du-te! Mă duc, ce vrei să fac? Să puneți de pe loc, așa? Nu poți, că e motorul vechi. Bă, m-a intrat ăsta mine de mult. Când am scos-o din fața porții. Ți-a pus-o! Haide! N-am boost. Nu mai am boost. Hai. Haide, Radu. Bravo, mă, băiatul. Bravo. Hai că la tine pe episod câștigă mai multe. Am pândit-o. A? Am pândit-o. Vezi ce înseamnă cu fi cu echipă. Mă duc eu. E gol. Dar nu mai sări, mă, frate, ți-am zis, când o vezi așa sus, mai bine în asta n-ai bate, mai faci de râs. Păi să o las așa, să nu sar? Păi, decât să sari. Mă. Haide, tată, mamă, ce sus am dat. Trebuie să dai boost-ul ăla mai devreme, ca să ajungi la ea. Hai că e gol. Nu mai e gol. Centrare. Haide! Mamă, dacă o lăsai. Păi, vorbește, că de asta suntem pe Discord. N-am cum să văd în spate. E gol. Nu. Intră în ea. Bravo, Radu. Am dat pe lângă. Lasă. Am lăsat. Era ăla acolo, zic că era intrat. Centrează și e gol. Ți-am mai zis de 30.000 de ori, nu mai da în ea dacă ești. Ai timp să te întorci. N-am boost. Da, că eu am.
Las un port. Las-o balt. S-a enervat Radu. Păi n-ai văzut că și mai vorbit, m-am concentrat. Mă duc. Gata, gata. Dă-i boost și dă-i nea. Dă-i boost maxim. Așa. Dă-i boost. N-am boost, frate, n-am boost, dar oricum intră în poartă. Mamă, ce nervi. Mamă, ce nervi mi-a făcut ăsta. Oricum, e gol. Bravo, Radu. Bravo, Radu. Bravo, Radu. Bravo, Radu. Bravo, Radu. E bine. Bine. În ultima secundă ești nebun. Mai au o secundă. Hai să mergem amândoi. Mă, aici stau. Mi-ți-e frică. Nu, ăla era prea mare efortul să mai merg până acolo. Hai băi, scriem în următorul meci. Ce m-a făcut frumos. Mă duc. Doar că nu merge să nu puteam să mai iau mișcă. Gata. Dacă mă dai în ea. Păi am văzut că ai rămas acolo și am zis hai să mă duc eu. Ah. Haide mă, de skip. Stau să-și vadă Eurogolul. Mamă, ce gol e ăsta. Ai plecat toată cu mine. Mă duc. Rămân. Nu înțeleg cum mă buguie. Hai că am dat în față. Mamă, cum intră ăștia, ești nebun. Haide, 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 haide. Hai, tată, sprintul vieții. Doamne, ne bate ăștia. Haide, Radu. Bravo, Radu. Am ce frumos. Mă duc. Du-te. Gol. Nu e gol, nu cred. Mamă, nici ăsta. Mamă, fix ce am vrut să zic, vezi cum sar pe lângă ea. Ți-am de 30.000 de ori, nu ai cum să sari atâta. Ia uite-mă și pe aia. M-am dus.
Hai, du-te, dă gol. Eu nu pot, că se bagă ăștia. Erai singur. Ăla a Ba sărit nu, pe că lângă erau minge. doi. A sărit pe lângă minge ăla. E centrare. Doar nu mă înjura. Atât de rău. Bă, tu nu poți să dai drept în ea, mă? Nu pot, mă, nu pot. Ha, cum ai dat-o, numai tu știi. Dă în față. Vino în ea. Gol, tată, gol! Mă duc tare. Du-te. Mă duc. E gol. Nu a fost la apă. Poftim? Ha, mă, cum ne-au bătut ăștia, mă, nu pot să cred. Te-ai dus. Freddy și Semi. Mm? Ne N-am jucăm văzut. cu Freddy și Semi. Doar dă inea acolo, doar dă inea, așa. Hai că am dat cu fundul. Hai, bă, Radule, ce facem? Ce vrei să fac? Dacă intră la mine, Semi. Bravo, bă, tată, mă, bravo! Cum am sărit? Stau. Bă! Ce ai făcut, Radule? Respinge-o, dă-o în codrunci. Am greșit butoanele. Mamă, ce-am sărit. N-am boost. Nu am boost. Am boost. Dacă mai vă minge. S-a dus tare, mingea s-a dus. N-am boost absolut deloc. Aba da, 24. Intră tare. Bravo, Radule. Ești tare rău tot. Hai că câștigăm meciul ăsta. Măcar atât.
Da, știi că e 2-0. Când am jucat cu Eddie, Ce se întâmplă? am pus pe canal, am recuperat de la 3-0. Mi-a bătut 6-3. Gol. Hai bă, că nu mai pot. Nu are logică. Uite și tu. Zici mie dacă e pe poartă. Da. Nu știu, am dat frumos așa prima oară, dar... Mă duc. Gol. Gol, tată, gol, ce frumos. Mă duc. Bine. Vine încoa? Nu se vede. Nu știu, e sus mici. Nu cred. Mă duc. Gol. Gol, mă, ce să faci? Asta e. Bă, dar ăștia ar fi boți? Nu cred, mă. Cum se dea cu boți? Păi, dacă iese unul din meci, te bag cu boți. Nu știu, a avut faze așa prea... bate la ochi, așa, nu știu. Sar și dă-i. Hai că am sărit până la urmă. Nu e problemă. Ne întoarcem. Uite, vezi? Se întorc așa, backflip-uri din astea, nebune, nebune. Păi alea le fac și boți. Iau, 1, 2, 3, 4. Se duce din ea și Radu intră în ea. Sau intru eu, eventual, nu știu. Cum vrei el acum. Sau niciunul. Ce să facem? Acceptăm situația. Dăm așa în ea, poate. Dar și stamina nu e problemă. Ia uite. Hai că nu mai joc jocul ăsta, nu știu, frate. E ilogic. Trebuie să vorbim cu părintele Anteluță despre logisme. Silogisme. E gol. Asta e, mă. N-ai ce să faci. Vrea Radu să joace, joacă. Da. Nu vezi că ai 1000 de puncte. Are Freddy 34 puncte. Au pingul mic, mă, boți, nu știu ce să zic, Radule. Ia uite, nu știu ce să fac. Nu știu ce să mai fac acum. Eu zic că sunt boți. Boți sau nu, Nu care știu. câștigăm. Scrie și voi în comentarii dacă sunt boți sau nu, că habar n-avem. Avem jocul ăsta instalat de câteva ori. Te duci. Mi s-a deconectat controlerul. Mă, nu cred. Așa. Bă, nu merge să așa. De cineva mai USB-ul stricat. Ha, bă, nu. Gata. Au avut momente de-astea Sebi și Reddy și Freddy ăsta, când au dat skip, știi? Și, dar nu știu, zic și așa că îți dai seama dacă sunt... Asta e al treilea meci, nu? Nu știu.
Acum, da. Este al treilea meci și al treilea meci pe care, al doilea meci, de fapt da, al treilea meci pe care îl câștigă Masi. Dai autogol. Nu mai dăm să dăm autogol. Tu numai la noi în poartă o dai. Ți-am zis de 30.000 de ori, nu o mai da așa, așa o dai. Lasă-mă în pace, măcar uite joc, vezi? Frumos, tată! Mi-a pasat-o băiatul ăsta, eu să o pasez ție și Radu vine și dă gol frumos așa. Îi place lui. Și Radu mi-o dă mie, îi dau înapoi lui Radu. Mi-ai dat. Bă! Bravo. Apără poarta acum. Uite, vezi, Freddy a dat skip. Deci ăștia nu sunt boți. Probabil sunt copii, nu știu. Păi și boții dau mă schimb. Nu știu, frate. Gata, uite, am câștigat și meciul ăsta. Nu știu, scrieți voi în comentarii dacă ăștia au fost boți sau nu. Eu zic că n-am fost boți. Eu zic că au cam fost boți, că altfel nu-i băteam. Că de-abia jucăm, suntem cei mai mari de la jocul ăsta, dar asta e, dați voi like, subscribe, share. Și va pune băiatul ăsta canalul și o să fiți cei mai tari dacă dați share și like și subscribe. Hai, v-am pat. Ciao. Mama, ai apăsat pe butonul ăla.